Vă salut! Aș vrea să vă arăt locurile unde apare cel mai des rugina la Opel Astra G. Unul dintre aceste locuri este la aripile din spate. După cum vedeți în imagine, aici era vopseaua umflată. Am curățat-o. Așa arată curățată. Într-adevăr, au mai rămas niște mici pori care mai creează încă probleme. Pentru că dacă aș curăța-o complet, cred că n-ar mai rămâne tablă. Așa arată chituită. La aripile din spate e o problemă pentru că nu pot fi schimbate ca cele din față. Acestea trebuie tăiate, sudate, e mai complicat. Așa arată varianta finală, vopsită, cu același cod de culoare Z151 de pe mașină. O altă problemă am mai avut-o la tobă, uitați unde s-a îngăurit. I-am aplicat așa un petec românesc, temporar, însă între timp am schimbat-o. Uitați asta să vă arăt imediat. Uitați, aceasta este noua tobă. 260 de lei a costat, cu transportul inclus. Arată foarte bine acest element final. Uitați, aceasta, pe lângă că am aplicat acest petec, i s-a rupt această țeavă, s-a retezat și nu mai avea rost să o țin. Încă o problemă. Cei care au Opel Astra îi sfătuiesc să desfacă capacul de la capătul pragului. Uitați ce am găsit eu, pământ umed care a produs această rugină. Uitați ce s-a întâmplat. Aici am curățat vopseaua. După cum puteți vedea, uitați, s-a și rupt o bucată din tablă. A făcut bucăți. Am curățat foarte mult, am dat cu kit. Partea asta unde era acoperită de acel capac n-am mai finisat atât de bine pentru că nu se vede. Rezultatul final nu l-am mai fotografiat sau filmat, dar a ieșit bine. Sincer, nu mă așteptam să fie așa ceva acolo. Chiar nu mă așteptam. Am văzut că este rugină, dar nu credeam că este chiar așa. Deja prea mult. Aici este curățată puțin mai bine. Am folosit feruginol, am mai scos din rugină cu el. Uitați cum se vede. Da, mașina are 18 ani. Pe partea cealaltă, acest plastic era desprins. În spatele lui numai pământ și tabla făcută ciuruită. Uitați, am curățat acolo. Uitați ce a căzut. Chiar vă sfătuiesc și pe voi să desfaceți chestiile astea pentru că aduc mult rău. După care am lipit acel plastic cu silicon. Uitați, l-am proptit așa cu o blană să stea să se lipească. Pe lângă asta am mai schimbat și o aripă din față, aripa stângă. Am găsit-o la dezmembrări pe același cod de culoare cu 60 de lei. Mai mult am dat la un tinichigiu să mi-o schimbe, am dat 70 de lei. Bine, mi-a cerut 50, dar i-am dat 70 pentru că șuruburile erau ruginite, s-a chinuit puțin și a trebuit să țin și eu cont de chestia asta. Cam asta cu rugina pe la Opel. Sper să nu mai fie și în alte părți.
Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă salut!